Ăștia sunt iar nebuni. Iar mi-au adus un carton de supă acolo, din ăla să pun în ăsta și să mănânc. Sincer, sunt cel puțin 2 porții, dar în fine. Și aceasta e porția mică. Și priviți că mi-a adus și felul 2. Ăștia sunt nebuni. Fiți atenți ce porție uriașă. Era orezul, fried rice, la fel. E ceva, e nebunie curată ce aici. Da, să avem poftă. Îți face sâmbăta în Boracay. Ce poți face sâmbăta în Boracay? Cu bătrânul backpack. Mergem la plajă. Mergem la Puca Beach și la niște beach bar, ceva. O ardem chill. Dar îți place vremea, nu? Cum să nu? E superb astăzi, avem cea mai bună vreme. Da. Și avem iar în soțitoare, nu? Da, ca de obicei. Ok. As always. Ok. Haideți să vedem ce facem. Până vom lua acest tuk-tuk. Stai, mă... You want to come in here? Yeah, I can come, whatever. So then you can film behind. Yeah, I like to be in the back so I can film behind. Yeah, ok. My horse was up in Deci the luăm air. acest tuk-tuk. Electric este. Până în Puca Beach. Ok, well done. Excuse me, Brent, do you have a face mask? Face mask, yeah, of course, of course. Trebuie să pui masca. You need to put the mask. You need to put the face mask. Oh yeah. Not that they would know that here. But what for what insurance for what? Aceasta este piesa lui backpack. Da, frate. Da? Și Bătrânul. bătrânul, da, da. Și mergem spre Puca Beach. Video ăsta. Cam așa arată sâmbătă dimineața. Pe aici, în zona centrală din Boracay. Vom face până acolo, vom face aproximativ 20 de minute, am înțeles. Auzi? Eu am o idee referitor la ce spuneai tu mai devreme. Ce-ar fi să o iei pe prietena ta cu mine și pe partenera ei ca de dacă, soțitoare? Ia de puțin, da. Deci asta sunt ideile lui Oliver, care vrea să mă scoată din problema în care sunt acum și să mă bage într-o problemă și mai mare. Experiențe de viață, deci ascultați la domnul Oliver aici. E ca de dacă. Ca de tacă, exact, și are grijă de noi. Exact, da. Cam așa arată zona downtown, cum se numește, de aici din Boracay, zona cea mai populată. Se pare că am ajuns aici, priviți ce de tuk-tucuri. Tuk-tucuri toate sunt electrice, este poliția aici și de aceea trebuie să ne punem mască. Măștile. Cu mască, fără mască. Cum am spus, suntem în nordul insulei Boracay. Vedeți ce casă interesantă. Se pare că e o zonă scumpă aici. Și să vedem cum arată această plajă de aici. Cum se cheamă plaja aia? Puca Beach. Puca Beach, yeah. Este probabil dintre cele mai frumoase de pe aici, pentru că e mai așa, mai izolată, puțin mai remote. Am mers, cred că vreo 20 minute cu sărăcia aia, poate trebuie să mergem 5 minute. N-ai văzut că ai chestia la... Ok, să ne punem, să ne punem numele aici și masca. Puneți numele. Ne-am pus numele acolo pe listă și am ajuns aici la Puca Beach. Să vedem ce e pe aici, haideți să vedem. Avem și fotografi profesioniști pe aici, care sunt șmecheri, de fapt, îți cere bani până la urmă, dar stai să vedem. A luat țeapă. Intră și tu în plasă. Intră și tu în joc. Ce vrea să facă, mă? A, să-și pună genzile.
Tell him to hurry up. so It's really hot embarrassed. standing. Și că se simte deranjat. Uite, ți-a pus coadă în spate. Hard side, no. No, love. Hey. Avem parte de o ședință fotografică. No, it's okay, okay. She does the hard side. It's okay. Hands up! Hands up. Not a professional photo. Hands up! We're done No, now. we're done. We're done. One more and we're done. Dar priviți cum arată aici plaja, foarte frumos. Priviți cum arată apa. E în două culori, după cum vedeți, de la soare. Și multă lume pe aici, multă lume. Multă lume, dar uite și tu, frate, ce apă. Am văzut, da, în două culori. Nu mai găsești apă din asta pe nicăieri. Da. Și mergem pe plajă aici. De-a lungul plajei este aglomerat, după cum vedeți. Dar, după părerea mea, sunt mai mulți localnici decât turiști străini. Doar locali. Sunt doar localnici, da. Se uită la noi ca la maimuțe. Așa cum a zis și Cătălin, se pare că pe această plajă sunt mai mulți localnici, nu prea am văzut străini, dar sunt mulți comparativ cu alte plaje pe care le-am văzut pe aici. Iar apa este, culoarea apei este ceva de vis. Priviți. Puka Beach, după cum vedeți că scrie și aici foarte frumos, așa se numește această plajă în nordul insulei. Să sparge o bericioaică. Și bine asta, mi-a dus de la Tot Red Horse, păi da. Șmecherii asta beau șmecherii. Red Horse și asta e strong beer. Exact, așa zic ei. Da, pentru ei poate e strong. Noroc. Haideți să mergem un pic în apă, să vedem cum e apa. Să vedem unde e bătrânul backpack. Uite-l în față aici. Ce faci, domnule, acolo? Cum e apa? Foarte bună, foarte, foarte bună. Chiar e ok de tot. E bună, da? Și priviți ce culoare are, nu? Priviți ce culoare. Și aici avem o barcă. Și avem o barcă care vine, care face niște tururi acolo. Sunt cam scumpe tururile aici. Dar asta e. Dacă vrei în Boracay, trebuie să plătești. Da, apa e foarte caldă. Apa e foarte caldă. Dacă așa zice și bătrânul care e în spatele meu, nu știu unde-i Dădaca. Dădaca a rămas la mare. În fine, este cald, sunt vreo 31 de grade acum. Apa cred că are vreo 27. Țin așa camera, deoarece nu am luat cover-ul ăla care să meargă și sub apă. Dar e ok, stăm pe aici pe la mal. Și după ce te-ai răcorit, mergi un pic la plajă. Nisipul este deosebit de fin și are o culoare albă gălbuie, după cum vedeți. Cam așa arată. Da, e frumos, nu am ce spune. Frumos. We go back. Thank you. Thank you. Oliver, uite-l pe Cristi de la Cristi Juralul. Da. Chiar seamănă cu el, nu? Și țigară. Și țigară tot, uite-l pe Cristi. Și ochelari. Lipsește flexul, mă. Flexul, Să fie un flex pe aici. Vedem un flex pe aici. Atât plajă pentru azi. Unde ai lăsat-o pe grăsunica? Am stat acolo am zis, bă, să stea și ele puțin împreună
ca să nu se simtă, să nu zică ceva de genul, bă, că ăsta se bagă în relația noastră. Să nu iasă o idilă. Da, da, exact, chestii de femei, frate, lucruri dubioase, ce să le faci asta? Da. Foarte multă lume pe aici. Localnici, turiști mai puțin. Și am ajuns pe aici spre ieșire. Sus, astea magazine și de toate. Hai să mergem de aici până la un mall. What is this here? Ioana? Yeah. What is Ioana? Ioana, the owner. Name. The owner, her name is Ioana? Și am ajuns la mall-ul central de aici, din centrul insulei Boracay. Să vedem unde găsim o terasă, ceva, să bem o bere pe aici. Mergem acolo către plajă frumos și acolo ar trebui să fie mai... să avem opțiuni. Da. Cam liniște pe aici, nu? Mai ales pentru ce de sâmbătă. Sâmbătă, da. Saturday. M-am dus la un restaurant, la un resort chinezesc aseară și am mâncat pe plajă pe aici. Bună mâncare, dar prețuri mari, bă, poate. Plătim mult, da? Cât? Păi ce am dat? M-am mâncat o supă de aia chinezească cu ou, nu știu cum se cheamă, și felul 2 mi-a adus niște paste cu carne de vită și am băut un suc, nu, un ceai cu nu știu ce fel de ceai, exotic. 975. Aproape 100 de lei. Da. Da, scump. Și am ajuns chiar la plajă, să căutăm un restaurant pe aici. Dar aici este internet ca lumea? Hai să vedem. Ia, ar trebui să fie. Stai o secundă, că la mine... Să verificăm dacă este internetul bun aici în restaurant, căci e o problemă cu internetul. Backpack vrea să încaze ceva pe net. Da, și el s-a făcut seara, s-a dus, backpack-ul ăla s-a dus acasă să doarmă o oră. Săracul era obosit. Ne-am întâlnit cu un alt român. Mergem acum să facem un duș și după aia mai vedem ce mai facem în seara aceasta. Deci eu mâine plec de aici și plec spre Manila și vedem ce facem. Așa arată seara la apusul soarelui. Dacă vedeți, soarele acolo nu este, e după nori. E un nor acolo, trebuia să apună soarele. Merg spre resortul meu. Facem un duș, cum am spus. Și peste vreo oră ieșim să mai facem o ultimă rundă în seara aceasta aici în Boracay. Mâine dimineață luăm direcția Manila, vom sta câteva zile în Manila să explorăm și pe acolo. Muzică live pe la toate restaurantele pe aici, pe plajă, în Boracay. O atmosferă foarte plăcută și foarte frumoasă. Cam aceasta este atmosfera seara aici în zona de beach centrală din Boracay, Filipine. Multă lume, după cum vedeți, dar majoritatea sunt filipinezi locali, deci turiști străini mai puțin. Priviți la aceste magazine, tonete, cum vreți să le spuneți, o mulțime de produse artizanale, cadouri, tot ce vreți. Iar pe plajă priviți câtă lume e, care privește, care se uită la apusul de soare. Soarele care nu e, că e un nor acolo. Așa că
Cam așa arată apusul de soare aici în Boracay, cu toate că au fost ceva nori pe cer. Este totuși un apus de soare foarte frumos. Priviți. Cam așa stă situația până în prezent, în seara aceasta. Cum am spus, mă duc să fac un duș și ne revedem mai târziu, probabil. L-am lăsat pe Cătălin în Boracay și am venit un pic prin Manila să vedem ce e pe aici. Am aterizat acum să studiem un pic orașul, căci data trecută nu am avut timp când am fost. Așa că, haideți să vedem. Cam așa arată aeroportul din Manila, cel puțin la coborârea din avion. Interesant, nu?